O simplă făină de porumb. Ce poate să transmită peștilor? Sincer, aproape nimic. Cade pe fund și stă acolo inertă, nu are solubilitate, nu are atracție care să spună peștilor că undeva în apropiere este o sursă de hrană. Cum putem transforma această făină de porumb într-una mult mai atractivă pentru pești? Printr-o fermentație controlată. O fermentație în urma căruia obținem acizi organici, compuși volatili, precum și o fracție solubilă care o să transmită semnale mult mai puternice către pești. În acest videoclip o să-ți arăt pas cu pas cum transform eu o astfel de făină, așa că rămâi cu mine până la sfârșit pentru că o să vă arăta și un truc cum poți intensifica gustul final al acestei făini. Tot procesul este unul destul de simplu, nu este nimic complicat, însă fermentația trebuie să fie una controlată pentru a nu produce și alți compuși care pot fi respingători pentru pești. Pentru început o să adaug făina de porumb, am aici 2 kg într-un recipient din plastic. Această făină de porumb o să o umectez cu ser lacto. Ser lacto, a cărui mod de preparare îl puteți regăsi pe canal. O să vă las chiar un link în descrierea acestui videoclip. Nu o să măsor cantitatea pe care o să o folosesc, practic o să umectez treptat această făină până când consistența ei devine una destul de groasă, destul de densă. Așa că adaug încet, treptat, ser lacto peste făină. Iar acum amestec destul de bine toată compoziția. Practic o să umezesc această făină de porumb foarte bine cu ser lacto, astfel încât să avem o fermentație uniformă în toată făina. O să mai adaug puțin peste compoziție. Acest ser lacto conține bacterii lactice, bineînțeles, diferite enzime și alți nutrienți care pornesc în primul rând fermentația, apoi creează acid lactic, un acid care este foarte atractiv pentru pești. În momentul de față făina este suficient umectată, spun eu. Dacă o strâng în mână, ea se compactează. Pot forma un bulgure. O să mai adaug peste această făină de porumb sirop de glucoză care o să ne ajute să pornim fermentația mult mai repede. Această glucoză este foarte densă și practic ne ajută pentru ca bacteriile lactice să înceapă fermentația mult mai repede. Este o sursă de zahăruri. Este practic o hrană pentru aceste bacterii lactice. Folosesc aproximativ 200 de ml, 100 de ml pe kilogram de făină uscată și o să adaug toată cantitatea peste făina de porumb. Și pentru această glucoză găsiți un videoclip pe canal. Amestecarea este și ea foarte importantă, astfel încât glucoza să pătrundă în toate particulele, să se impregneze destul de bine pentru a avea o fermentație uniformă, nu doar într-o anumită parte a făinii. Odată ce am introdus această glucoză care leagă foarte bine orice amestec și această făină se leagă mult mai bine, bulgărele este mult mai compact. Cred că este suficient și cu amestecarea glucozei. Acum urmează partea cea mai importantă, mai exact fermentația. O să vă arăt imediat cum putem face această fermentație
să fie una foarte bună și foarte eficientă. Așa că rămâneți alături de mine. Pentru a avea o fermentație controlată, avem nevoie și de o temperatură controlată, care este foarte importantă. Pentru asta am un sistem foarte bine echilibrat. Mai exact, este o cutie izotermă, o cutie care are în interiorul ei un cablu de încălzire electric. Acest cablu de încălzire l-am lipit practic pe marginea cutiei și astfel el emană o căldură în interiorul cutiei. Cablul este conectat la un termostat care, bineînțeles, este conectat și el la o sursă de alimentare electrică. Acest termostat are un senzor de căldură care este plasat chiar în interiorul cutiei și astfel avem tot timpul informații despre temperatura care se află în interior. Tot procesul este unul destul de simplu, nu este nimic complicat. În același timp și costul de confecționare a unui astfel de sistem de încălzire este unul foarte redus, spun eu. De exemplu, eu am aici montate două cabluri de încălzire, pentru că la procesele de hidroliză enzimatică pe care le fac, am nevoie de temperaturi foarte ridicate. Tot ce trebuie să fac acum este să introduc cutia cu făina de porumb în lada izotermică. O să-i pun și capacul, însă nu îl închid etanș, pentru că în timpul fermentației, după cum știm cu toții, se produc gaze și o să-l las întredeschis pentru ca acestea să poată ieși. În acest proces de fermentație este foarte bine să amestecăm odată la aproximativ 24 de ore. Astfel ne asigurăm că fermentația este uniformă în toată masa, în toată făina de porumb și nu avem doar o fermentație locală, să spunem. Cea mai bună temperatură pentru fermentație cu serul lacto este de 30 de grade, așa cum v-am mai spus și în alte videoclipuri și live-uri prezentate pe canal. La această temperatură obținem cei mai buni compuși atractivi pentru pești. Dacă avem o fermentație la o temperatură mult mai mică, fermentația în sine este una mult mai lentă și în același timp una foarte instabilă. Iar dacă temperatura este cu mult mai mare, riscăm să apară alte microorganisme nedorite care pot produce alți compuși care nu sunt atractivi pentru pești. La această temperatură de 30 de grade, bacteriile lactice lucrează cel mai eficient. Ele, practic, o să domine întreg conținutul, o să producă acid lactic, acid care cu timpul o să scadă pH-ul conținutului și astfel rezultatul final o să fie o făină foarte atractivă pentru pești. O să pun și capacul peste cutia izotermică pentru a schide foarte bine și a nu ieși căldura în timpul procesului de fermentație. Termostatul îl conectez la o sursă de alimentare electrică, iar apoi trebuie doar să setăm temperatura. Temperatură care este de 30 de grade. Sper că puteți observa. Apoi o să conectez și cablurile de încălzire la acest termostat. În acest moment cablurile încălzesc cutia în interior până când temperatura ajunge la 30 de grade. Iar în momentul când temperatura ajunge la 30 de grade, termostatul decuplează alimentarea cu energie electrică a cablurilor. În momentul când scade temperatura, bineînțeles, apare din nou alimentarea cu energie electrică, astfel avem o temperatură constantă pe toată durata fermentației. În acest moment, temperatura este de 14,8 grade, 15 ea crește treptat în interiorul cutiei. După aproximativ 5 zile avem produsul final.
În momentul în care făina nu mai are un gust dulce, iar gustul ei este unul acru, gust oferit de prezența acidului lactic care s-a format în timpul acestei fermentații, oprim această fermentație pentru că dacă o lăsăm să meargă mai departe, calitățile acestei făini oferite de fermentație se pot pierde și pot apărea alte substanțe care nu sunt atractive pentru pești. Eu o să mai adaug încă 2 ingrediente în această făină. Un ingredient este sarea, care oarecum încetinește procesul de fermentație și ne ajută să conserve produsul pentru un timp mult mai îndelungat. Cantitatea pe care o folosesc este de aproximativ 70 de grame la cele 2 kg de făină pe care le-am folosit. Cel de-al doilea ingredient este monosodium glutamat, un ingredient care se regăsește în bucătărie, nu are costuri mari și el intensifică gustul acestei făini. El este un aminoacid care intensifică semnalul de atracție dat către pești. Cantitatea pe care o folosesc este de 20 de grame, aproximativ 10 grame pe kilogram. O să adaug și acest glutamat peste făină. Bineînțeles, ce mai avem de făcut este doar să amestecăm foarte bine compoziția, iar apoi să o depozităm undeva într-un loc mult mai răcoros și asta pentru a păstra produsul final unul activ și unul foarte, foarte atractiv pentru pești. Ei bine, acesta este rezultatul final. Acum avem o făină care nu mai este inertă, ea este mult mai atractivă pentru pești și asta pentru că în urma acestei fermentații s-au format acizi organici care sunt foarte atractivi pentru pești, iar în al doilea rând avem și o parte solubilă formată prin fermentație care transmite semnale de hrană peștilor. Practic, aceasta este ideea de a transforma un simplu ingredient într-unul mult mai atractiv către pești. Dacă sunteți interesați și de alte videoclipuri și tutoriale, aruncați o privire pe canal unde găsiți o sumedenie de informații despre pescuit și despre producerea a diferite lichide. În același timp, rămâneți aproape de canal pentru că urmează și alte videoclipuri și tutoriale despre pescuit și producerea din ade și momeli acasă. Iar până data viitoare, vă spun fire întinse tuturor!